Salutare prieteni și bine v-am regăsit la un nou episod de Asphalt Nitro. N-am mai înregistrat de ceva timp și acum haideți să înregistrăm. Ce mașină să cumpărăm? Am bani infiniți cu hack. Eu zice să facem prima cursă cu un Bugatti și apoi o să ne alegem o altă mașină cu acest Bugatti. O să fie distracție. Haideți să-l sunăm. Să cumpărăm o cutie. Haideți să sunăm. La viteză te vreau. Așa, la viteză. Gata, l-am tunat. Haideți să jucăm. Nu jucăm aici, o să jucăm aici. Bugatti. Nu în Italia, o să jucăm. Haideți să jucăm la clasic. O să jucăm în Brazilia. Așa. Să luăm de aici nitro. Luăm câte vrem pentru că avem bani infiniți. Și haideți să înceapă cursa noastră. O să fie cursă frumoasă, sper. Și dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like, share și subscribe. Știu că n-am mai înregistrat, n-am fost activ în aceste săptămâni. Am trebuit să mă pregătesc pentru evaluarea națională. Și astăzi am dat la română, mâine dăm la mate. Dar haideți să revenim la cursa noastră. Sper să câștigăm. Avem viteză maximă. Din plinul lemn. Pe locul 3. Pe locul 1. Ai, mă! Dacă nu mă dăm. Nu! Izbiturile. $400 avem în bord. Pe trambulină, așa le zic, pe rampă, avem viteză mare. Putem și învingător. Ai, m-am izbit. Pe locul 2, ai mă. Nu reușim. Suntem pe locul 1. Trebuie să avem grijă. Ce bine că ne-am izbit. Luăm nitro. O rotire frumoasă. Trebuie să avem grijă dacă am luat-o pe aici. Așa, am luat curba destul de bine.
Și câștigăm pe locul întâi. O cursă destul de faină, zic eu. Cu Bugatti am reușit. Să vedem câte... Da, dar nu câștigăm aici, dar oricum. Nu câștigăm bani. Haideți să mai cumpărăm o mașină, care zic eu că e faină. Nu ăsta. Ăsta spune că e fain. O să facem o cursă cu mașina asta, cu Mercedes-ul ăsta. Îmi place cum arată. Și o să-i schimb culoarea. Și apoi o să-l punez. Eu zic că așa e potrivită. În galben. La viteză. Îi dăm prima. Nitro. Mai dăm la nitro. La rot. Și gata, l-am tunat. Acum, haideți să jucăm. O să jucăm de data asta aici. Nu o să jucăm acolo. O să jucăm aici și aici. Ne luăm nitro. Și începem. Așteptăm să se încarce. O să fie o cursă și cred asta faină. Mai vedem. Sper să câștig. Nu știu ce joc să mai înregistrez. Lăsați-mi asta în comentarii. În afară de jocuri cu arme, nu-mi plac deloc. Haide, te încarci. Nu știu ce are să încarcă așa de greu. Mai ai un pic și începem. Facem o rotire frumoasă. Avem viteză 300 la oră. Viteză. Nu. Unde am căzut în mare? Am luat-o altundeva. Îmi pare rău. Facem un pic de drift. Nu așa că vreau. L-am izbit, însă tot pe locul unde suntem. Și câștigăm și această cursă. Cam atât și cu acest episod. Nitro. Până data viitoare. Toate cele bune. Pa, pa!